Bunicuța, bunicuța, spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici. Audiție plăcută! Durerea de Neluța Stoicuț. Durerea a fost prietena mea. De copil ne-am jucat împreună. Ea mereu m-a mințit. Ea mereu m-a convins să valsăm împreună. Când eram doar de-o șchioapă, durerea și ea apărea când nici nu-ți dădeai seama. Mă durea un picior sau burtica durea și mereu valsam împreună. Eu am tot crescut împreună cu ea, ne ascundeam mereu amândouă. Ea tot mă mințea, iar lumea nu afla când iară valsam amândouă. Și iată într-o zi, cum ea, prietena mea, cu inima mea a început să se joace și mereu mă mințea că ea se juca. Și astfel, nici când nu-mi da pace și la vals mă lua. Și iată că, jucându-se așa, am trecut împreună prin viață și ne-am tot jucat și am tot valsat până inima m-a lăsat baltă. Mă gândesc la ea, la prietena mea, cât de rea și de nemiloasă a fost ea atunci când inima mea a încetat puțin să mai bată. Eu nu m-am lăsat și am tot luptat și la vals mereu am luat-o, crezând că într-o zi prietena mea în sfârșit va obosi. Dar ea nu se lăsa, mă tot șicana, nu voia să plece în lume. Mereu îmi șoptea și mereu mă mințea că-i prietenă doar cu mine. Privind în jur, dorind să mă asigur că acesta-i adevărul, am înmărmurit, am încremenit când vedeam cum chinuie tot omul. Și atunci, hotărâtă, am chemat-o la mine, privind-o în ochi, am certat-o. Mereu m-ai mințit și m-ai amăgit, iar eu te-am crezut ca o proastă. Și atunci ea, prietena mea, a pus capul în pământ de rușine, când eu, optimist, i-am trântit ușa în nas și i-am spus să plece de la mine. A plâns și a oftat și m-a tot implorat să o las să mai stăm împreună. Nici n-am vrut să aud, nici n-am vrut ca să o las să mai valseze cu mine. Acum vine și bate la ușă mereu să o las să mai intre la mine, dar eu n-o primesc și mereu o gonesc. Nu mai vreau să valseze cu mine. Aceasta-i povestea mea și a ta și a tuturor oamenilor din lume. Nu vă lăsați mințiți și nici amăgiți de o mincinoasă ca ea. O seară bună!